Bine v-am găsit la un nou videoclip și astăzi ne vom băga pe Minecraft și suntem alături de Sandu. Bună ziua, frații mei. Și intri și tu, da, să intri. Intri și tu pe filmare. Intrați și la el pe filmare. Pe TikTok, cum te cheamă? Și pe YouTube. Și pe TikTok și pe YouTube. Pe YouTube mă cheamă Sandu Batoc. Sandu Batoc pe YouTube, dar pe TikTok User. Pe TikTok User, da. Poți să scrii filmele. Hai tu la mine, o lume sau la tine? Deci și lume intrăm. Nu știu. Lucky Block Race. Fraților mei, ce faceți voi? Jucați cu noi dacă vreți. Trebuie să aveți link în descriere pe TikTok-ul nostru, pe mine mă cheamă User. Cum te cheamă Ciprian? Ciprian Botezatul Ciprian 0. Se cheamă Ciprian Botezatul Ciprian 0. Pe Instagram A4 Botezatul. un fel de agiteria de A4 Ciprian. Nu, Botezatul. Botezatul. A4 Botezatul. Da, pe TikTok. Pe TikTok Ciprian Botezatul Ciprian 0. Da. Pe YouTube. Pe YouTube mă cheamă Ciprian 8 Botezatul. Îl cheamă Ciprian 8 Botezatul. Așa îl cheamă pe YouTube. Aveți link în descriere. Ne spuneți ce jocuri să mai scăcim. Noi să ne jucăm cu voi. Noi avem gigabyte o grămadă. Telefonul meu l-am cumpărat cu 80 de gigabyte. Asta e o grămadă. Și telefonul lui Sandu este cu 60 sau 70. Cu 100. Stai că fac type și de ei. Bă, dar nu e de acces. N-am intrat. Dar pe mine asta mă dai altfel pentru că eu am găsit un site. Mă tin că era în... Asta dau TP. Și da, vreau să vă spun doar să vă abonați la mine, deoarece am doar un abonat și singur poate să fie doar Sandu. Nimeni nu s-a abonat la mine în afară de Sandu, doar că eu nu pot să-l găsesc pe Sandu să mă abonez la el. Nu știu de ce. Încercați voi să faceți, că eu nu știu. Am scris numele lui, dar nu. Am scris și cum se numește canalul, vlogul și cum se numește canalul. Am scris numele tău, am scris prenumele tău, numele tău de familie și cum se numește chiar și vlogul. Și nu mi-a apărut. Încercați voi, vă rog. Păi am găsit deșert. Dar și scrieți în comentarii. Scrieți în comentarii dacă vă place Minecraft. Dacă nu vă place, nu e urmărit. Nu, dacă nu vă place, scrieți-ne în comentarii ce vreți să ne jucăm. Că ne jucăm și Among Us dacă vreți. Ați văzut acolo când am intrat în Minecraft ce jocuri am eu. Dar și dacă să vreți, o să scacesc. Să așteptăm Sandu, deja am intrat. Eu încă nu. Se încarcă megapixelul, deoarece tu ai mai mare megapixel. Da. Am stăusat. Așteaptă aici. Este cel mai valoros sat. Stăm aici? Da, păi este cel mai valoros. Pe mine am așa să te Gata. Du-te, mă sfurte. Du-te, nu trebuie că înăuntru nu-s valoros. Atunci lasă-te dus de curent.
Bă! Ăsta eu l-am explorat. Înseamnă că pe mine în satul acesta o să mă dea. Cred că. Dar hai, dăm să dăm TNT. Vrei să punem gard la satul ăsta? Nu, Ha? nu. Dar de ce? What? Dar de ce nu? Că zombies... Bă, zici că e casa lui Max Infinit asta. Nu, Asta e Ana. nu mai. Adică al Costin, mai ales Costin. Nu s-a deloc al meu. Bă, e acolo. Și da, sper să ne urmăriți în continuare. Asta e dorința mea, dar cea mai mare dorință e să vă abonați. Da. Asta e dorința noastră. Dacă puteți. Ce e așa? Vai, unde, Boris? Eu și Luc încercam să comunicăm cu